Bună și bine am găsit la un nou episod de Minecraft. De data asta vreau să facem o nouă lume pe survival, pentru că cealaltă lume s-a șters. Nu mi-a plăcut mie lumea. Și da, dacă vreți să mai vedeți episoade, nu uitați să apăsați butonul de like și vom continua cu mai multe episoade. V-aș vrea să mă dea m-aș da hai că nu dau seed, să dăm și noi nume la asta noastră lumea. Pentru că după ce voi bate dragonul o să dau harta abonaților, adică vouă care vă uitați, și vom zice așa: lumea abonaților. Așa. Vreau și un bonus chest și un crate. Așa. Până să face lumea, nu uitați să apăsați butonul de like. Acum se face. Am uitat că sunt cu camera așa. Stați așa puțin. Să băgăm camera la loc. Video. Nu mă uit ce încet, doar îmi spare. Ai, dă-te, m-a dat exact lângă un sat. Ce? Să vedea ce dă să pe sus, că n-am dat la fit. Deci, s-a făcut de la parasitul. Bă, nu, ai rămân, deci nu mai duc nicăieri. Băi, în casele astea nu sunt nimic, doar în alea mai mici și în turn trebuie să fie. Pentru că știu, uite, acolo că ce gole. Bă, de ce ușa o groapă aici? Uite mă ce este. Serios. Serios, copile. Uite. Ia uite, ăsta fac trade. Dă-mă morcovi încoa. Așa. Dă-mi mie, dă-mi mie. Bă, dați-mi morcovi. Dați-mi morcovi. Bă, nu iau niciun morcovi. Stă în fața lui mea. Dă-mă morcovi. Băi, nu vrea să-mi dea morcovi, mă. Ei, fiți iar, că te-acu te arunc când la vă. Du-te încolo de așa. Te-am căcăcios. Mă rog. Uite, eu am. Zic că am 2 pești. Chiar mi-am luat pisică. Unde? Bă, unde ești, mă, pise? Soarele! Uite, uite, uite. Hai, hai, hai încoa, hai încoa. Hai, te rog. No! Treci încoace. Hai, mă, așa, hai că vine. Ține mâna pe aia, că... Bă, dar vină, mă, măcar. What? Uite. Acolo e... Trebuie să-i spar blocul. Hai, nu mai fugi, te rog eu, hai. Așa. Mamă, să vezi că o să fugă. Uite. Băi, e imposibil, mă, frate. Aș face o nefăcută. Băi, fii țer, pisica să fii. Fii țer. Aș fi astupat-o cu lemn, după aia nu mai aveam să fugă și pe aceea întind, da? Poate găsim alta. Uite și pe ăștia aici. Ce faceți, mă? Bă, deci... N-am găsit decât un chest. Ia stai că spar eu aici. Deci, uite, golem. Aici nimica. Ui.
Bă, da, nu vreau. Ia să vedem aici ce. Bă, crafting table am nevoie. Mă mai nervează pisica. Când nu reușit și din prima dată. Am nevoie și de păcut. Băi, copii, băi. O să mă vedem pe aici. Băi. Uite, căluțul, dar n-aș. Poate găsi șans. Ia, așa la mine. Poate găsi șans, stai. Să ne luăm căluț. Aici nu. Aici am fost. Câte căpări? Yes, stați așa. Ok. Unde să mai mergem? Bă, mă duc în turn, că acolo o sigur e chest. Bă, da. Ce mă așa? Ui, dă-i încoa. Morcoviei. Hai, pune iar tu. Ia uite, vomă. Pentru asta. Ok, nu știu, dar... Bă, dar ce mă cu atâta lavă aici? Ia uite, groapa cu lavă. Aruncăm ca sătenii. Când nu ne mai place de ei. Aici e ceva? Ce mă... A, e de la de decor. Aici știu, ia uite. Ia stai mă să sparg eu. Unde mă... A, că am înțeles, dicule. Am mai pus să pun loc. Am zis că mă duc și eu în turnul ăla. Păi, what? Ăsta e turnul? Bă! Ce-i mă cu turnul ăsta atât de mic? Ia stai să sparg. Păi e aici. What the fuck? Bă, deci eu nu pot mă să rămân. Marius, cum ai zis? Bă, eu plec. Bă, piciorul. Mă duc în lume. Banzai! Puul. Ia uite mă și purăți ăștia. Băgam și picioarele în voi. M-am dus. Am dark oak. Nu știu unde să-mi fac casa. Ia stai. Mi-aș face o vizuină. Da, bă, uite aici rămân. Am și o coal. Am torțe doar. Bă, da, am aici coal-ul meu. Să-i facem așa puțină lumină. Aici să acoperim este să iau niște dirt. De aici. Poc. Mai luăm un lecă de dirt. Aș fi pozăm, dar ne facem și grădină pentru că și suntem și aproape de sat. Deci dacă avem nevoie de mâncare, ne ducem și de ciori din aia acolo. Așa nu ne bate nimeni. Să acoperim aici cu dirt. Poc. Ia uite, bă, oara. Am știut eu că trebuia să iau patul ăla. Mama, e o bocată de dirt mai trebuie, mă, frate. Aici e... Nu știu cum să construi... bă, nu, mai trebuie mai mult dirt, mă. Hai, pun slab-uri așa să am și o lumină. Mai am slab? Hai că mai am slab-uri. Să ne punem și noi. Bă, n-am furnace. Adică am crafting măcar. Punem și noi pătuțul. Punem și noi chest-ul. Bă, da. Aici nu-mi place cum arată. Trebuie să acoperim neapărat. Trebuie să facem și noi pentru o ușă aici. Poc. Acum mai am niște dirt. Facem... Degeaba am spart eu așa. Dar aici trebuie pus. După aia vreau să fac așa. Poc. Mirosesc tot lemnul, dar ei. Ne craftăm o lecă de lemn. Facem de toți banii. Facem o lecă. Poc. Avem 15 bucăți. Trebuie să ne ajungă. Haide. Și aici nu am cum să fac. Să pot, cred că așa.
Poc, poc, poc. Ei, vine ușa. Ce e? Hai să mai punem un bloc de ăsta. Bă, dar nu mai am lemn. Ce facem? Bine, că am crafting măcar. Că degeaba am crafting table. Mă duc să iau lemn. Și așa am ce să fac. Ok, ia uite că e lemn aici destul. Eu, bă, dar ce mă cu copacul ăsta pus așa? Eu și acolo de schimb. Nu urc pe el și dau de aici. Ok. M-am spus că când voi bate dragonul, voi da mapa abonaților. Și o să se va termina și seria atunci. Ce ai făcut, bădică? Mamă, știu că unei casa? Eu de obicei, dacă pe de lângă casă, nu uit unde e. Cred că am pus de... Uite și sat acolo. Eu că am pus de ăsta. Nu, că nu se face foame. Hai, dicule, intră în casă. Nu să mă spun să urc. Că și așa nu prea avem de nimică. Hop. Așa. Ne mai trebuie niște căi, dar... Să facem ușiță. Să punem și acacea. Nu știu. Deja mă uit pixele proaste. Mă duc și pun așa. Aoleu. Și cred că voi pune capăt la acest episod. Nu uitați, dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!